cheile pentru salazul. O presiune prinsă. Da, presiune. Unde e ăla, bă? Hai odată! Hai, bine! Dorin, hai fi cu piciorul înapoi să facă. Vezi care acolo e principal. Ia aici. Stai să-l tai.
Las că se completați. Dă un cap. Opa. Du-te, te rog un pic. Hai că ai de mașină. Dar nu se potrivește. Nu se potrivește la mine. Asta. Nu, e toată iarna funcționat, dar ăsta e apă de la stiroporul ăla până la urmă. Dar toată iarna a funcționat așa, deci... Acum cine îmi plătește mie paguba asta? Îmi spuneți și la mine. Da, bineînțeles că nu, sigur că da. Cine îmi plătește mie paguba? Deci s-a mai întâmplat odată, există în istoric, s-a mai întâmplat odată în iarna aceasta cu o lună și ceva în urmă, când o reclamație a făcut cineva la poliție pentru mașina asta că iese fum. Am venit pur și simplu, era poliție, era pompierii, domnule, unul dintre polițiști a întrebat, aveți sirocou pe mașină? Zic, da, hai mă să mergem, că n-are rost. Și acum se repetă același lucru. Deci sirocoul ăsta, aparatul ăsta funcționează toată iarna, a funcționat în fiecare dimineață, este programat. Bineînțeles că scoate abur, nu scoate fum. Arătați-mi ce s-a aprins, arătați-mi un fir carbonizat, vă rog tare mult. Nu se poate, lucrez în domeniul din 95, de o grămadă de ani, deci vă dați seama. Nu se poate. Așa. Deci acum o să fac o reclamație la poliție, cineva trebuie să se fie înregistrat cine a făcut această sesizare, dar nu se poate, cineva trebuie să-mi despăgubească așa ceva. Vă dați seama că e mașina cu care funcționez, cu care merg la serviciu în fiecare dimineață. Asta este o daună produsă de cine și cine o plătește. Pentru că eu pot să fac garanția oricând acest obiect a funcționat toată iarna aceasta. Am martor toți taximetriști în fiecare dimineață la ora 7:35 pornește asta automat și oprește automat. Vă rog să mă înțelegeți. Eu vă înțeleg. Complet. Zac, George. Pot să mă duc și la serviciu de străzi, pentru că aceasta este vandal. Deci un sirocou așa, cam fiecare... Păi da, uite, la utilaj, îți dai seama. Deci
Da, utilaj este programat la 10 până 20. Hai să Vă dați seama că eu sunt cel păgubit, dumneavoastră sunteți în exercițiu funcțiune și vă dau dreptate. nu eu sunat, doamnă, a ieșit fum din Aveți mașină. o promptitudine extraordinară. Vă felicit. Deci suntem foarte A venit aici, ai simțit mirosul de fum. Ia, uitați, puteți întrebare. Dar arătați-mă un aparat care vă indica senzor de fum, că dacă viitoare nu se mai întâmplă. Dar viitoare nu se mai întâmplă, că o să pun faze de mașină, sau ce să fac? Arătați-mă atunci ce să ars, dați-mi un fir care să ars, arătați-mi ceva plăjit aici, mă părăți tare mult, arătați-mi. Deci vreau să dimineața mă compun un sistem care să funcționeze automat, ca să pornesc mai ușor dimineața, să am minimul de confort într-o mașină, nu? Acum vine serviciul de pompieri să facă dreptate. Spuneți că ați mai avut această problemă. Bineînțeles că am avut această problemă cu o lună în urmă, aproximativ, n-aș putea să vă dau o dată exactă. Într-o dimineață, ca toate diminețile când să mă duc la serviciu, am văzut o mașină de pompieri, am întors în intersecție, am văzut mașina poliției și parcă am intuit că ceva este cu mașina mea. În mod sigur, vremea era umedă, se degaja foarte mult abur și, bineînțeles, cineva când a trecut pe lângă mașină a făcut o reclamație. A dat un telefon la poliție sau la pompieri, după caz. Când am ajuns la mașină cu cheile în mână, pompieri, polițiști erau lângă mașină, am declanșat sistemul de închidere automată și am întrebat, am dumneavoastră mașina? Da. S-a întâmplat ceva? Zice, a ieșit fum, a fost o reclamație. Și unul dintre ei a întrebat, domnule, aveți sirocop pe mașină? Zic, da. Hai să plecăm, băieți, că n-are rost. Atunci un polițist mi-a luat datele, trebuie să fie undeva sesizarea aceea la poliție și cu data exactă. La care, zic, îmi pare foarte rău, tot iarna a funcționat așa, de afară le-am pornit motorul frumos și gata, au plecat toți. Că acum să se repete situația de față, deci nu se poate așa ceva. Au distrus mașina? N-au distrus, că n-au apucat. Nu, acum. Acum. Dar bineînțeles, uitați-vă la celelalte mașini din parcare, asta a fost perfectă. Deci asta n-a avut o daună în viața ei. Deci mașina a fost intactă. Uitați-vă cum arată, n-are rost să vorbim. Deci eu când am coborât am fost pur și simplu stupefiat. Și acum, culmea, și acum, auzind pompierii, eram la baie, eram tentat să mă duc să văd ce se întâmplă, dar aveam impresia că merg pe Republici încolo și nici nu mi-a trecut prin cap o situație de genul ăsta să se repete. Cine o să plătească dauna? Nu știu, cineva o să răspundă pentru treaba asta. Eu o să mă duc, dacă nu la serviciu victimelor străzii, pentru că ăsta e vandalism de-a dreptul. Vă repetam, o zgrietură produsă pe mașină cu o cheie, cu un cui, asta deja se practică în România, este o măsură de răzbunare, de, eu știu, nu știu cum să o numesc. Primul care îmi grijesc de bunul meu. O să vedeți când o să faceți reparația, că ceva îi acolo. Deci n-are rost să discutăm acum, după ce s-au produs daunele la mașină, acum putem discuta de defecțiuni. Daune e vorba foarte puțin. Am încercat să nu spargem radiatorul, foarte să nu puțin, asta. e vorba de... Capotă. Deci mă pricep la o evaluare de daune. Vă rog să mă credeți, că sunt în domeniu. Da, sigur că da. Că la mașina dumitale ai vrea să folosești o asemenea capotă. Domnule, nu te supăra. Ai vrea să folosești o asemenea capotă. Dacă vii ca la mine la atelier să-ți repar mașina și să te vopsesc, deci am avut o daună în față. Repară-mi, te rog, capota aceasta, toată valul. Așa. Vă spun eu ce înseamnă aici. Am capotă, am mască, am calandre, am radiator, am instalații electrice, am mai multe. Deci cineva o să facă o evaluare. Cineva o să facă o evaluare pentru că eu nu am casă la mașină. Spuneți încă o dată cum funcționează aparatul care l aveți montat pe mașină. Deci echipamentul gen Sirocco este un încălzitor auxiliar care funcționează programat orar. În momentul în care el este declanșat de către programatorul acela, el începe să pornească. Începe arzătorul să pornească, după care diferențele de temperatură dintre ceea ce produce el și temperatura ambientă, sigur că degajă un abur, este foarte normal. După care el în 20 de minute, 25, după caz, sunt care opresc într-o oră. El oprește pur și simplu. Sistemul de răcire al mașinii, lichidul de răcire este încălzit, după care el a oprit și gata. Din cauza asta a fost.
Din cauza, bineînțeles că este diferența de temperatură. El, în primele minute de pornire, atunci degajă un fum, un abur abundent. El nu este fum, pentru că sistemul lui are un sistem de aprindere care nu îi permite să scoată fum. Este vorba de reglajul dintre aprindere și combustibil, și dozajul de combustibil. Rog, sunt detalii tehnice care nu cred că are rost să le discutăm acum. Cert este că trebuie să facem diferențe între fum și abur, doar suntem adulți, nu? Când facem o sesizare la poliție, trebuie să știm face diferența aceasta. Eu așa conchid. Detașamentul de pompieri Capitan Marchiș Adrian a fost solicitat să intervină la un autoturism din care ieșea fum de sub capota motorului. Am intervenit cu o auto specială și am ridicat capota. Într-adevăr s-a confirmat că ieșea fum. Am intervenit pentru stingerea lui.